Că-mi dă Putin o rachetă sau o bombă, mă aruncă cu pula în sus, îmi sară plombă. Are rachete, te trage de la distanță, mă izbește cu coaiele de faianță. Iohannis, nu pot să te ajut, nu sunt în țară, muncesc în Anglia la Amazon pe afară. La război dacă vrei ca să mă iei, fă-mi și mie un salar 5.000 de lei. În gură, Iohannise. Hai să mergem, hai să mergem la război. Nu fugim în metru 2. Nu avem șanse deloc. Suntem tari doar pe TikTok. Hai să mergem la război. Suntem vai să mari de noi. TikTokar cu volan pe dreapta, cu ei învingem armata. Dacă-mi dă Putin o rachetă sau o bombă, mă aruncă cu pula în sus, îmi sară plombă. Are rachete, te trage de la distanță, mă izbește cu coaiele de faianță. Iohannis, nu pot să te ajut, nu sunt în țară, muncesc în Anglia la Amazon pe afară. La război dacă vrei ca să mă iei, fă-mi și mie un salar 5.000 de lei. Că-mi dă Putin o rachetă sau o bombă, mă aruncă cu pula în sus, îmi sară plombă. Are rachete, te trage de la distanță, mă izbește cu coaiele de faianță. Iohannis, nu pot să te ajut, nu sunt în țară, muncesc în Anglia la Amazon pe afară. La război dacă vrei ca să mă iei, fă-mi și mie un salar 5.000 de lei. În gură, Iohannise. Hai să mergem la război. Nu fugim în metru 2. Nu avem șanse deloc. Suntem tari doar pe TikTok. Hai să mergem la război. Suntem vai să mari de noi. TikTokar cu volan pe dreapta, cu ei învingem armata. Dacă-mi dă Putin o rachetă sau o bombă, mă aruncă cu pula în sus, îmi sară plombă. Are rachete, te trage de la distanță, mă izbește cu coaiele de faianță. Iohannis, nu pot să te ajut, nu sunt în țară, muncesc în Anglia la Amazon pe afară. La război dacă vrei ca să mă iei, fă-mi și mie un salar 5.000 de lei.